Păsări. Uneori simți nevoia să evadezi, într-un loc sigur în care poți dormi liniștit, fără să te temi. Adăpostul este un asemenea loc. Aici sunt mereu adulți care au grijă de tine, zi și noapte. Și fiecare familie poate trăi în siguranță oricât își dorește. Adăpostul e aproape ca o locuință obișnuită. Există un living în care te poți relaxa și uita la TV, o bucătărie în care poți găti, o cameră de joacă pentru copii și un dormitor cu paturi în care să dormi. O spălătorie și o baie unde poți face duș și te poți spăla pe dinți. Singura diferență față de o casă obișnuită e că o mulțime de alți oameni pot trăi acolo. Alte familii care au nevoie de un loc sigur. Ca să ne asigurăm că toată lumea e bine la adăpost, trebuie să ne amintim următoarele lucruri. Ușile din afară trebuie să fie încuiate. Numai personalul adăpostului are voie să le deschidă. Cei care locuiesc la adăpost vor să păstreze acest lucru secret. Deci este foarte important să nu spui nimănui cine stă acolo. Să nu spui nimănui cine stă la adăpost. Și să nu postezi poze de la adăpost pe rețelele sociale. Mulți copii cred că este vina lor că lucrurile nu merg cum ar fi trebuit să meargă, dar nu este. Dacă există ceva de care nu ești sigur sau ți se pare dificil, poți oricând să vorbești cu angajații de acolo. Ei vor fi alături de tine.